Bună și bine v-am la un episod. Astăzi ne vom juca pe seria noastră cu questul lui Dennis. Astăzi am reușit să ne mutăm într-un alt sat. Știu că de când a început seria am conectat mai multe sat, dar ne-am mutat din fiecare pentru că fiecare nou avea ceva mai bun. De exemplu, acesta îmi place foarte mult la el, pentru că are niște informații foarte interesante în apropierea sa, ca și cum e aia de acolo. Avem aici și un outpost. Uitați acolo dacă se vede, dacă vedeți. Și aveți și pe Tutankamon acolo. Și astăzi, dacă reușim, o să încercăm să facem un raid. O să mai mergem la minat. Ar fi de să încercăm să ne facem și pe mașină, deși va fi destul de greu. Dar vedem toate pe parcursul acestui episod. Dar înainte de toate, nu uitați să dați un like și un subscribe. Și hai să ne... și vizionare plăcută. Scuzați pentru voice down-ul ăla. Da, bun. Hai să ajungem în piramida asta de la Tutankamon. Aici lipsește. E acolo. Ok, hai să vedem ce e aici. Au. N-am torțe, mi-am uitat torțele. Ok, ăsta e bun. Și trebuie să vă prezint noua casă. Care am făcut. Sparg asta, că dacă nu... Mi se pare destul de interesantă și frumos. Arată să vă... Sper să vă și voi pune asta în comentarii. Și toate... Am găsit backpack! Ce mă cât am căutat. Cât aș fi vrut un de ăsta, bă, de mult. Seria asta. Backpack destul de bun. Nu e cel mai mare backpack, dar un backpack destul de onorabil, ca să zic așa. Adică putem să ne punem sticlă, avem și sac de la de dormit. Iată. Îl putem pune și pe jos. Aici. Bine că am găsit de ăsta. Realizare W. Ok, foarte mișto la Tutankamonul ăsta. Hai să mergem. Hop, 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 hop. Să facem și ăsta. Punem aici că nu vreau să le ia după mine. Și deci ăsta e... Avem ăsta și putem să punem ăsta. Și dacă e n-am putem să culca. Dacă nu să punem spawn point-ul, din păcate. Bun. Ok, super, am găsit backpack. Avem și un artefact. Eu am mai fost un pic off camera. Am mai minat un pic off camera și am mai găsit niște artefacte și niște chestii. Și vă arăt un pic asta și vă arăt istoria cum am stat noi pe seria aceasta. Dacă doriți să dați skip la partea în care vă arăt, nu știu, vă arătez la minutul 4 jumate. 41 sfert. Dar înainte să vă arăt casa. Deci, aici avem dormitorul unde avem ase de arme. Avem aici un chest special pentru artefacte care nu ne folosesc în momentul actual. Eu acum am aceste două artefacte foarte interesante. Aici avem chestii total la întâmplare. Asta și am uitat să menționez că am adăugat niște moduri noi. Avem stack-uri mult mai mari și cel mai important, putem să să gătim mult mai bine. Dar înainte de toate, să punem astea toate aici. Asta punem aici, asta punem, asta. Opa, rămâne. Aici artefacte, aici. Încă n-am putut nimic să găsesc să fie gloanțe, pistoale, etc. Aici mânc. Aici sunt fructe și legume. Aici sunt chestii din lemn. Aici intră chesturile astea care le-am găsit. Aici sunt tot felul de mâncăruri. Și aici intervine acest mod la mâncărurile respective acestea. Să rearanjăm acum un pic. Din care să se facă mâncare foarte mult. Da? Avem gold și emeralde. Și niște fier. Și aici avem chestii care nu le mai folosesc pe moment. Dar dacă murim, că nu cred că avem chip. Ba, avem echipamente, da? E bine să fie acolo. Aici sus am adus mobilă din cealaltă casă. Care... Sper că vă place foarte mult casa asta. Scuzați că am rămas fără cuvinte, dar mai am momente de breakdown în care intru
semi-beta și s-am să mă gândesc, dar nu tot timpul este cum trebuie. Ați înțeles voi. Mai are o zic că văd că mă bâlbâi degeaba. Aici avem asta, aici ne va trebui vreo... Hai să luăm vreo câte bucăți? Hai să luăm vreo 7... Hai 6, e perfect, 6. Punem de aici. Mai bine le luăm aici și le punem piatra. Pentru când ne trebuie. Până găsim noi cărbune putem pune la minere. Ne putem pune asta. Hai să dormim și asta. Sper că n-ați dat skip acum când nu trebuia. Dar acum puteți da skip cam până la minutul 6. Deci, noi la începutul seriei, știu că nu se vede încărcarea, dar din cauza că am minat și am mișcat aici din greșeală. Deci, primul nostru sat a fost acesta. Nu a fost cel mai interesant, dar a fost prima casă. Apropo, ăsta din episoadele din ultimele 2 episoade. Și acum aici, un pic mai departe, avem această zonă. Astăzi, pe lângă... uitați să vă zic. În fine, deci, trebuie să mai întâi să vedem modul acesta nou, care l-am pus. Și după aceea, mergem să încercăm să dăm un raid. În sătucul nostru. Noul nostru sătuc. Dar pentru să vom face mai multe. Deci, trebuie să... Eu așa le fac de 4 ăsta în sus. Punem ăsta aici. Punem ăsta aici. Ăsta punem așa aici. Și avem... Și punem oiță aici. După aia cu ace... Nu știu ce m-am dat. Și după aia facem așa. Poc. Și ne-a dat cărniță de asta mai specială. După aia aceeași chestie și cu vaca. Vaca ne dă mai chestii diferite. Cum ar fi viața reală și tot așa. Poc. Și după ce o pălăsim ne dă destul de mult hunger. Numai că trebuie să urmez să bag un mod foarte interesant. Foarte mișto. Uitați, las. În care ne... Bă, da, gata. În care ne arătă cât ne dă la hunger. Hop, așa. Și ultima oiță. Care punem... Poc. Și gata, avem mâncare de asta. Nou. Dar momentan nu putem să punem la prăjit pentru că nu avem cărbune. Trebuie să mergem și la minatul cum. Deci nu scăpăm noi azi de minat. Punem ăsta aici și ăsta. Și punem așa. Așa și așa. Și dacă mergem la minat, va trebui și o turță. Dar până mergem la minat, trebuie să ne pregătim de acel raid. Pentru aceasta vrea să fac rost de niște lemne. Nu știu că dau, oricum ne trebuie lemne. Dar și sticul și lemne. Lemne oak. E log. Scuzați pentru că mă bulbăi, n-am dormit foarte bine azi noapte. În fine, trecem peste. Hai să luăm niște lemne. Da, unde e calendarul? S-a făcut și toamnă pe această serie. Nu mai știu ce lună îi. Să mă uit. Cred că da. Că așa arătă așa, pentru că aici arătă căldura din casă, dar dacă ieșim afară arătă cum trebuie. Hop. Uite, gata. Este... În fine. Uite, o balenă! O balenă! Uite, e o balenă. Uite, lemnele, le tăiem. Și ne facem niște garduri de alea, garduri de acelea cu țepi.
Ca să nu poată să treacă villagerii de respectivele. Ce acolo? Ok, acolo arată cel puțin interesant. Vine ceara și fură din nou mâncarea. Vine tu de cioară să fii. Da, în fine. Dacă mai vii și mai furi, ești G-A-Y. Nu portocalele mele. Portocalele mele nu le furați. Mâncăm un pic și hai înapoi la... Nu. Să ziceți în comentarii dacă e ok că fac videoclipuri așa mai lungi sau să le fac mai scurte. Depinde de cum vizionați voi. Mi se cred că dacă le fac prea lungi, poate nu vă uitați, dar vreau să ziceți și cum le fac. Și ziceți cu ce jocuri să mai fac, să reîncep cu Brawl Stars, Stumble Guys și Mission dacă vreți voi. Facem, nu știu. Și mai trebuie să postez încă o serie de Minecraft. Care n-am reușit încă să filmez, dar o să filmez și acolo în curând. Cioara mătii! E bine că avem așa, trecem peste, avem stack-uri, dacă ați văzut, de 150 de blocuri sau de iteme pe... Așa, bine construit patul. Cred că ne ajung. Hai să mergem, să ne pregătim. Hop, hop. Trebuie să facem și de pâinica aia, că este multă și n-ar strica la noi decât de Hebel care să facem, în fine, azi. Nu era, nu pot. A, uite-l. Ok, eu la crafting table, tag, mkv, f, fans, aici, asta de care e? Ai de fier, nu ne permitem de fier, așa ceva vrem să facem, deci, hop, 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 băi, puteam să ne facem armură de lemn, fine. Deci, trebuie să înconjurăm acum cu toată chestia asta pe aici. Să-i dăm o tură așa și dacă nu reușim după aia, măcar pare mare tot village-ul. Știi ce, punem, cel mai bine zic să punem mai întâi în partea din față, că dacă vin de aici, na, că sunt acolo, au. După aia mai vedem noi. Da, știi ce, firar voi, pune-le în modul ăsta. E destul de greu de mers. Cred că mai bine punem cât de cât în părți și după aia vedem noi. Cum mai facem după aceea. Punem un pic și în partea asta. Niște de-astea. Punem un pic. Punem și în spate și cred că ajunge. Poate vine de la cam cum ar fi. Oițele astea să fie destul de bune. Dacă cred că trebuie să ne păstrăm gloanțe, deci momentan trebuie să dăm așa. Pe oițe. Unde fugi? La... Ok, cât l mai avem? Oh. Dacă e să facem rost de oi, tot camera am făcut câteva saturi în partea de unde venim noi, înainte să găsesc satul. Dacă e... Na. Porcușor și porcușoară, ar fi bine să avem niște cărnici de porcușor, care dă și în Minecraft normal și că dă o grămadă de hunger.
Dacă modul ăsta gândește cât ar putea să dea. Wow. Unde-s? Bucata la rasa porcină nu cred că reușim să îi înmulțim, că e destul de greu, că nu avem rost, nu avem morcovi. Dar când facem rost, facem noi, să fie bine, să nu fie rău. Ok, am venit aici să pun gardă ăsta și i-am luat, am cu rost de mâncare. E bun. Punem aici. Și cred că ajunge. Hai la ei și să-i batem, hai pe mama lor. Bun. Hai, mâncăm și la drum. Sunt pe drum și vin acum. Ok, foarte cringe, sorry. Wow. Nu contează. Văd că se face cam seară. Suntem în deșert aici. Cred că suntem în deșert. Probabil două anotipuri într-un fel. Sezonul călduros și sezonul ploios, probabil. Sau să cică și am observat că virgulă când a plouat, aici e ăsta. Dacă uitați, wow. Da, e lag. Da, unde e șeful vostru? Că pe ăla îl vreau eu. Voi vă sunteți slabi. Sumile pământului. Unde e șeful vostru? Că nu sunteți voi singuri. Dau și de mești dacă vă sunteți. Opa, avem ăsta. Tu vrei bătaie. Cuțitul pare în cap. Mi-e pus. Luăm și dă-i, tată, dă-i tare! Nu mi-e spus de efect dacă mor. Oai, eu nu mai am gloanțe, trebuie să refacem roze gloanțe și poate o armă, deși nu cred că avem nevoie de armă, dar gloanțe ar trebui. Și un scope, poate. Asta nu e bună deloc. Stați un pic. Dau time set. Trebuie singurele de dăți. O să dau, o să cer să dau cât mai puțin. Mă realizez că dacă intru, e grav. Dacă intru acolo, e grav. Dacă intru acolo, e grav, că nici n-am luat, n-am nimica. Slash. Dacă tu dau câteva gloanțe, doar să pot să intru acolo. Mă puține. Nu. Uite să dăm. Asta să fie foarte nașpa. Mai rângăle măcar viu. Deci ar trebui să merg rapid ca să... Cam tristă faza asta. Dar aia e. Încerc să merg cam până pe lângă fără să încep. Raidul și după aia numai în... Dacă reușesc să-mi fac gloanțe, până începe raidul e perfect. Mergem așa pe lângă, un pic. Să nu se activeze din prima. Probabil că intru pe alea aceea, au început nebunia. Că dacă mor... Unde am gloanțe? Gunpowder. N-am aici gunpowder. Fric. Nu reușesc să fac asta. Am doar un golden nugget. Nu. Aoleo, nu. Așa mare. Unde-s, bă? Îmi trebuiau...
murit. Hai că poate nu au reușit să facă chiar așa ravagii mari. Pe acolo, pe la ăsta, câte gloanțe am. Când e număr villager e ok. Unde sunt ăștia? Alo, băieți! Băi, slabi! Hai că vă bate ăsta! Slabi rău! Gătieți! Unde mai sunt? Păi unul. Unde ești? Hai că mai făcut mașină. Nu, dacă e, lasă că pe există și un episod următor. Fugiți! Ascundeți-vă! Vin! Uitiți-vă! De unde vin? Din partea asta. E nașpa că nu o să fac rost decât totem de data aceasta, dar nici nu prea nevoie. Dă totem? Nu o să mă dă de totemul, fric. Ei, unde? Ce mi-a dat? Un emerald. Nu strică. Unde ești? Ești pe ăsta? Tot poți să stăiești. La 3. N-ar peleaua. Nu, zic că nu te cred că nu mai am glanț. Nu e ca să nu. Asta e. Hai, trebuie să mă duc rapid. Aolo. Hai să-mi bag picioarele. Hai, rapid! Mișcă! Shells. Asamblează. Cât mai multe. Mai n-am loc pentru toate. Dă-i un... Ok, asta a fost atât de... Când am văzut pe ăla că vine prima capul, bă. Iar ăia... Că s-au gândit să vină și celălalt. Dă-i! Dă-i cu celălalt! Ăla-i! Hero of the village, bine! Bine, și am o reducere fantastic. Erou satului aici. Trist că n-am făcut rost de tem, dar aia e până la urmă. O steguleț. Na, sper că v-a plăcut acest episod. Sper că în acest episod nu cred că reușim să facem, dar ne vedem în următorul episod. Nu uitați de like și subscribe și ne data aviatoare. Pa, pa!